Bună ziua! Astăzi vom face o ciorbă de primăvară cu lobodă și multe legume. Ne trebuie 7 legături de lobodă roșie pe care am tocat-o, 3 cepe medii tocate mărunt, 2 morcovi pe care i-am tocat în cubulețe, bucată de rădăcină de țelină pe care la fel am tăiat-o în cubulețe, o bucată mică de rădăcină de pătrunjel tocată în cubulețe, un dovlecel tocat în cuburi, un ardei capia roșu tăiat în cubulețe, un ardei gras galben tăiat tot în cubulețe, trei cartofi tăiați în cubulețe mai mari, de ml de borș, 5 fire de ceapă verde pe care le-am tocat, și apoi am separat partea albă de frunze, o legătură de leuștean verde pe care l-am tocat fin, două linguri cu ulei, 3 linguri cu orez pe care le-am spălat, o conservă de 400 de grame de roșii tocate, sare și piper. Am pus 3 litri de apă la fiert, în care adăugăm morcovul, rădăcina de pătrunjel, rădăcina de țelină și ceapa. Și le lăsăm 15 minute să fiarbă acoperit din momentul în care apa a dat în clopot. După cele 15 minute adăugăm cartoful, ardeiul și dovlecelul, și partea albă de la firele de ceapă. Amestecăm și lăsăm să fiarbă așa neacoperit pentru 10 minute. După cele 10 minute adăugăm roșiile tocate, sare după gust, puțin piper proaspăt măcinat, și lăsăm cam 5 minute să mai fiarbă, amestecând puțin. Au trecut cele 5 minute, acum adăugăm borșul, uleiul și orezul.
mai lăsăm să fiarbă încă 10 minute. Amestecăm puțin. După cele 10 minute punem loboda. Cozile de ceapă. Amestecăm. Și mai lăsăm să fiarbă pentru 10 minute. Apoi stingem focul. Punem leușteanul. Amestecăm puțin. Acoperim oala cu capac și ciorba de lobodă este gata. Vă mulțumesc că ați urmărit rețeta de azi. Dacă v-a plăcut, vă invit să vă abonați la canalul meu și să dați like rețetelor care vă plac. Pentru dumneavoastră este gratuit, dar pentru mine înseamnă foarte mult. Vă doresc o zi minunată!